A venit momentul să chemăm o trupă care să ne învețe tot felul de cântece machidonești, pentru că ne plac, nu-i așa? Steaua Vibrarii! Bine ați venit! Astăzi ne-am învățat paidușca și vrem să ne specializăm în aceste dansuri. Băieți, sunt convins că știți că astă vară pe plaja de la Flora, Steaua de Pizzeră a fost una dintre melodiile noastre preferate. A fost una dintre melodiile noastre preferate, dar și a telespectatorilor noștri. O să ne cântați și Steaua de Pizzeră. Până atunci să ne-ați mai pregătit o piesă. Dar începem cu aia mai nouă și vorbă cu Steaua. Hai să ascultăm pe cea nouă. Nu pot la tine stane